Totul a început pe 7 octombrie, zi în care peste 80 de polițiști și jandarmi din Ploiești intrau în locuințele mai multor persoane bănuite că ar face parte dintr-un grup specializat în șantaj și înșelăciuni. Potrivit oamenilor legii, membrii acestei grupări racolau prin anunțuri online sau telefonic oameni care aveau diverse probleme și le promiteau în schimbul unor sume de bani că îi pot ajuta prin vrăji. Așa au reușit să păcălească cel puțin 30 de persoane din țară și din străinătate. De ce l-au luat? Să-ți dau la de-aia m-a luat. Hai de asta, popost! Hai de popost! Au fost aduși mai apoi în fața judecătorilor de la Tribunalul Prahova. Tarifele vrăjitoarelor și tămăduitorilor începeau de la câteva sute de lei și ajungeau chiar la 10.000 de euro. Fără nicio soluție rămasă, victimele se împrumutau. În motivarea pentru arestarea falșilor tămăduitori, procurorii au transcris discuții incredibile în care păgubiții erau constrânși să dea banii cu orice preț. În urma perchezițiilor au fost descoperiți 27.000 de dolari, 5.000 de euro și 1.500 de lei. Dar anchetatorii au pus mâna și pe 11 telefoane mobile, 2 laptopuri și 40 de carduri bancare.